Salutare dragilor și bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi ne vom juca Avatar World și o să facem un videoclip mai lung și dacă vă place o să postez mai des videoclipuri lungi. Și dacă nu vă plac, înseamnă că nu o să mai fac. Dar acum haideți să începem. Am luat scutece și o să trebuiască să mergem astăzi să luăm mai multe chestii. Haideți să începem. Dimineața. Mă duc tot treaba am astăzi. Ok, e foarte somn. Hai să punem incredibil. Să punem hainele la spălat. Am uitat o chestie. Așa. Ce țejit. Gata. Știu, n-am găsit lapte praf pentru tine, dar o să căutăm astăzi. Oh, să termin hainele. Gata. Perfect. Trebuie să le lăsăm să se usuce, deci le punem așa mai separat pe dulap. Nu avem uscător de haine, ok? Stai acolo, da. Nu avem, ok. Nu știu unde să pun asta. Ce, doamne, iată, mă caut aici. Ca asta e a mea. Așa. Și pantalonii mei. Bine, haide, nu te las toată ziua cu Suzeta. Hai să te fac și pe tine, Nicolas. Nu te fac, bun. M-am zis să-ți scot Suzetuța și trezirea, gen. Alo? Nu, ce? Trezirea, am zis. Unde mai mergem și astăzi? Să căutăm lapte praf și să nu șervețele, pentru că am găsit doar scutece, gen. Aoleu, bine. Haide să ne ducem. Nu. Așa. Gata. Voi nu v-ați îmbrăcat și voi vreți să merg. Ok, ai răbdare, Doamne, iartă-mă. Că acum l-am trezit pe Nicolas și am pus hainele la uscat de ieri. Haide, Nicolas. Nu știu cu ce îl îmbrac mai bine. Mai bine îl îmbrac cu asta. Și îi dăm Adidas și ăștia că nu i-au purtat niciodată. Bine, îl ții tu te rog pe Nicolas până, dar nu să-l faci să-l până lângă că te omor, gen. Incredibil, perfect. Nu știu cu ce să mă îmbrac. Cred că o să mă îmbrac cu ce am vrut într-o zi și nu am putut. Dar mă îmbrac acum fix cu ce am vrut. Mă trebuiască să caut Adidas și aia nenorociți. Trebuie luat cumva Adidas și uite. Perfect. Gata, l-am îmbrăcat și pe Nicolas și pe mine. Haide, Nicolas.
Haideți să mergem să căutăm lapte praf pentru tine. Unde putem găsi lapte praf pentru tine? Aici oare ce sunt? Aoleu, sunt haine pentru ăștia mai mari, nu? Da, nu cred că căutăm bine aici. Da. Aici nu. Unde putem găsi? Nu, aici la magazin nu găsim. Acolo e școala. La grădiniță, oare nu ai printr-un dulap ceva? Să furăm. Nici aici nu găsesc. Bine, am făcut de cadou, dar nu găsesc. Nu găsim. Și voi vă gândiți că la farmacie, adică aici. Dar ce să vedeți? Să vedeți și să nu credeți. Să vedeți și să nu credeți. Nu găsesc. Asta e pastilă de febră, asta nu știu. Nu găsesc efectiv. Mă, ce mă oftic, aici e o casă. Haideți să mergem aici și poate găsim fix, poate găsim aici. Dar m-aș mira. Ok, aici ne luăm chestii pentru față.
aici mănuși ceva. Nu ne trebuie, uite, halate ne trebuie. Ok. Stai, Nicolas, un pic aici, vreau să văd. Asta-i spray, nu trebuie spray, nu trebuie... Ăsta. Ține și pe ăsta, uite, Nicolas. Și astea mă ajută, ok, am crezut că trebuie fix. Ok, o să le luăm pe toate. Aceasta de față. Așa. Efectiv pe Nicolas și să mergem să căutăm lapte praf. Hai să vedem aici totuși. Doar vreau să dau un ochi. Ok, doar am vrut să trag un ochi, nu nimic interesant. Și nu găsesc lapte praf. Ce bijuterii. O să dau o goană pe aici, că de ce nu? Și nu găsim lapte praf. Aici. În fine. Dar nu găsesc. Da, sigur, nu avem nevoie aici. Până am vrut să ies. Am vrut să intru aici. Dar nu găsesc lapte praf. Ok, o să intrăm până la spital, să intru aici. La al doilea etaj, am căutat și la 1 și la 3, dar n-am găsit nimic și poate găsesc aici lapte praf, dar nu găsesc. Da, o să revin după ce caut o căutare de lapte praf. Unde să caut? Am găsit o posibilitate, numai sper să nu fie
cum a umblat pe lumea ei, mai este o posibilitate și sper să fie aia, că dacă nu mă arunc direct pe geam. Da. E făcut gata, ce trist. Trebuie să mai caut. Revenind când mai caut. Cu ajutorul unei prietene am găsit praful. Unde era praful? Aici, pe masă, în farmacie. Ce prost sunt. Ce prost voi fi. Na, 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 na. Ok, haide să... Am uitat punga de la farmacie, trebuie să mă duc înapoi să o iau. O să duc în menajerul meu, nu râdeți de el, ok? Nu râdeți de menajerul meu, ok? E moloaică, ce să facem? Aia e. Se mai întâmplă. Bam. Bam. Și du-te marș. Perfect. Da, bune. Bune. Nu se ia biberonul lui Nicola. Scută cu Nicola, Zana. Așa, perfect. Nicola, nu vrei să-l ții tu la mână? Bravo, așa ziceam și eu. Și vreau să văd dacă există un bug. Am văzut un bug în timp ce căutam laptele praf. Vreau să văd dacă există un bug. Bro, chiar merge. Uitați-vă. Biberonul la 15 ani distanță. Ok, asta trebuie dus în cameră, laptele praf. Punem ăsta la încălzit. Bun, l-am pus la încălzit destul. Incredibil. Bun, e perfect. Bea, pruncului, bea. Perfect, haide că s-a făcut și o seară. Seară, bine spus seară, chiar e seară. Lasă că-l duce Nicolas. Bun, haide să mergem sus în cameruța noastră. Perfect. Hai să ieșim. Ăsta trebuie să-l punem, ăsta în baie. Du-te. Ăsta trebuie să fie în baie. Ăsta. De fapt, pe ăsta. Bine, pune tu asta, pentru că mă duc eu cu Nicola. Ai băut lăpticul, bravo, pui meu, în fine. Îi dăm Suzeta să nu plângă ca toți nebunii. Pentru că n-ai place Suzeta, ce să facem? Băi.
Incredibil, ia stai tu un pic în picioare, că da, eu nu degeaba știi. Să nu zici că n-am luat bine. Pampers-ul că mă arunc pe geam. Incredibil, nu merge Pampers-ul. Bun, și-o dat jos papucei. Se pic mai în picioare. În fine, pun echetul frumos la somn. Stai să pun hainele astea, că sigur s-au uscat, da, s-au uscat. Stai ca să trece așa. Asta să mea, asta așa, asta așa. Hai mă, nu ți-ai pus, n-ai pus alea încă, Doamne ferească. Gata, n-am pus. Să-ți iei hainele de acolo, dar tu te-am ți iei. Am mumile, nu am să... Calmează-te. Să dau astea jos. Aici sus, aici jos. Mă pun eu acum, nu mă culc ultima. Ah, ce bine e. Of, mă culc ultima, să vezi că nu mă trezesc și ultima. Pentru că îmi place să dorm. Stai să-mi dau colierul ăsta un pic jos. Să dau adidașii, șosetele, să pun și hainele la loc și direct la somn mă duc. Da, și cam acesta a fost episodul. Noi ne vedem data viitoare cu un nou episod foarte șmecher. Foarte șmecher și fain. Pa, pa!